Iași a luat cele mai multe fonduri europene din țară. Cum ați reușit să faceți asta? Mi-am dat seama de la bun început de sistemul de finanțare al administrației publice locale. Bugetele locale sunt insuficiente, guvernul efectiv nu are bani să ne dea pentru toate proiectele noastre și atunci avem două posibilități. Odată, să luăm împrumuturi și cea mai facilă, posibilitate după 2009, a fost cea legată de fondurile europene. Am avut proiectele începute, o parte dintre ele, cu finanțare a municipalității și din împrumuturi, și am scris din nou alte proiecte care au corespuns procedurile europene, astfel încât am reușit să depunem proiecte mari, nu proiecte mici, care să ne conducă la absorbi toate fondurile europene alocate pe axa 1 municipiului Iași. Mai mult de atât, am făcut proiecte și pe turism, am făcut proiecte și pe mediu. Suntem în acest moment cu aproximativ 400 de milioane de euro proiecte de mediu și energie termică și depozit ecologic, toate și alimentări cu apă și canalizări, toate acestea sunt proiecte care acum sunt în implementare în municipiul Iași și în zona metropolitană Iași. În total câte fonduri europene practic? Pe axa 1, 144 de milioane de euro. Pe postul de mediu avem 1,70 de milioane de euro pentru depozitul ecologic și 70 de milioane de euro pentru energia termică și 134 de milioane în implementare în acest moment pentru alimentări cu apă și canalizări. Asta e legat și de județ, în municipiul Iași, numai 75 de milioane și pentru zona Bacruilor încă vreo 70 de milioane de euro pentru reamenajarea acestei zone. Bulevardul Ștefan cel Mare este acum în curs de amenajare. Dacă ne puteți spune pe scurt ce faceți acolo? Deci, Bulevardul Ștefan cel Mare face parte dintr-un proiect european cu finanțare europeană care se numește Axa Culturală și pleacă de sus, de la Breazul, în celălalt capăt a orașului și merge efectiv până în inima orașului, în zona Poduroș. În momentul în care am început să lucrăm pe Bulevardul Ștefan cel Mare, ne-am dat seama că cetățenii își doresc un pietonal care nu doar să fie închis sâmbătă și duminica și dat cetățenilor, ci să devină o piațetă. În zona centrală nu avem o piațetă în care să creăm evenimente. Și am împărțit Bulevardul Ștefan cel Mare, astfel încât 480 de metri, de la Consiliul Județean, de la Treierari și până la Mitropolie Primărie, acest tronson până Nice Brăteanu, să devină o piațetă. Având bani pentru a face carosabilul, care nu mai presupunea de aici încolo și trotuare, ci trebuie să fie piațeta un spațiu amenajat fără trotuare, fără circulația autovehiculor, atunci a căpătat o altă destinație. Un multifuncțional care urmează să fie amenajat funcție de evenimentele care se vor organiza în fiecare perioadă anului. Va avea o anumită formă în perioada iernii, când avem sărbători de iarnă, în altă formă vara, o altă formă primăvara, pentru că avem foarte multe evenimente care vrem să le găzduim în această piațetă, să le dezvoltăm, dar aștept aici și mediul privat, aștept aici și inițiativa societății civile, pentru a crea cât mai multe evenimente, să punem în evidență această piațetă a orașului. Există foarte multe nemulțumiri din partea cetățenilor legate de faptul că ați tăiat tei și ați spus piatră cubică. De ce ați tăiat tei și ați spus piatră cubică? În Iași avem 11.500 de tei. 11.500. În ultimii 3 ani, 2011-2012 și la începutul acestui an, 2013, am plantat peste 3.000 și, dacă nu mă înșel, 600 de tei. Urmează încă vreo 560 de tei să plantăm până la finalul anului în toamnă, când e perioada foarte bună de plantări. Deci n-am tăiat tei din Iași. Este deja o isterie generală creată, nu știu din ce motiv. Eu sunt iubitor... Stați o secundă. Tei de pe alineamentul trotuarului bulevardului, când nu mai este bulevard, au fost înlocuiți cu copaci mai mici pentru a putea crea evenimente. Teii care sunt în continuare pe acest amplasament și care sunt spre primărie, spre Treierari, spre Casa Cărții, sunt în continuare funcționale. Avem vreo 50 ceva de tei tot pe această zonă. Dar nu sunt pe aliniamentul vechiului bulevard. Pentru că vechiul bulevard
Nu mai este. Aici este o piațetă multifuncțională și în orice piațetă ai nevoie să pui în evidență clădirile istorice și, doi, să ai vegetație, dar care să nu încurci atunci când vrei să creezi evenimente importante. Și m-am uitat la un lucru zilele acestea. Acești sarcâmi care, câțiva dintre cei care părăsc, au început să facă acest scandal legat de ei, și bănuiesc că mare parte au și dreptate, nu în totalitate, pentru că atunci când am început să curățăm tăi, să vedem dacă îi putem păstra, m-a ajuns la niște copaci, la niște trunchiuri de copac. Nu mai era niciun fel de vegetație pe ei. Ori acum toți sarcâmii, niciunul nu s-a uscat, toți s-au înverzit și un verde crud foarte frumos. Sunt convins că peisagiști, arhitecții în continuare, vor putea să ia decizia și să ne dea sugerezi efectiv ce de făcut pentru viitor, funcție de ce destinație va căpăta bulevardul. Știți că de foarte multe ori trebuie să faci ceva, lasă să vezi mai departe cum vine inițiativa civică, cu inițiativa privată spre administrația publică și după aceea poți să amenajezi pentru definitiv în viitor. Pentru că nu este în clipa de față conturat foarte clar multifuncționalitatea acestui bulevard. Am făcut la fel, am avut exemplu și cu Piața Unirii. În Piața Unirii am refăcut și istoricii îmi spuneau și arhitecții și cei la monumente, nu vă dăm aviz decât cu piatra cutare, decât în felul cutare. Au fost unii care au criticat, alții care au lăudat. Important e că astăzi în Piața Unirii putem să avem cafenele, chiar în Piața Unirii avem un trafic foarte mare de cetățeni, avem foarte multe evenimente care sunt acolo și au loc. Deci avem exemple în municipiul Iași care au fost contrazis la început, dar după aceea au fost însușite de către cetățeni și dezvoltate. Palasul, ajunge și la Palas, hai să terminăm cu bulevardul. Nu, dădeam exemplu că Palasul a avut foarte mulți contestatari și de mare calibru ca personalitatea orașului, inclusiv oameni de specialitate în domeniul acesta al mediului și al cum ar fi, al vegetației, al peisagisticii. Deci, acei oameni au fost după aceea și au văzut în altă parte ce se întâmplă în lumea asta și când s-au întors înapoi sunt fani Palas. Deci eu cred că până nu vedem finalizat o investiție, nu putem să ne pronunțăm în totalitate. Spuneți-mi, vă rog, cât costă amenajarea acestui bulevard? Cine este arhitectul care a făcut această amenajare peisagistică și cine este constructorul? Încă o dată repet, nu, cred că e greșit. Pentru că avem un proiect pe fonduri europene care se cheamă Axa Culturală, și se întinde de la Breazu cu un titular de proiect care înseamnă Martin Roze, un consorțiu Vega și Conest, constructori foarte mari, care ei au avut o documentație de a amenaja carosabilul, nu piațeta. Da, am înțeles. Deci, pe ansamblu e aproape 20 milioane de euro. Deci o lungime întreagă, deci toată zona axei culturale este modernizată, inclusiv în zona universității, în zona Copoului, deci de la Breazul și până în Poduroș. E un proiect unitar, nu este un proiect din care face parte numai această bucățică. Că dacă făcea parte numai această bucățică, nu se mai numea axa culturală, se numea un proiect de amenajare a unei piațete. Avem acum depus pe fonduri europene amenajarea urbanistică a unei tronson a străzii Lăpușneanu și Piața Unirii etapa a doua. Alea sunt doar două locații foarte restrânse în care se tratează situația unitar. Canalizare, alimentare cu apă, înlocuire de conducte, de pavele, de trotuare, inclusiv iluminat, inclusiv vegetație. Acolo se vede treaba unitar. Fântâni artezene, tot ce vine acolo îmbracă zona totalitate. Aici a fost numai carosabilul tratat, iar după ce am început să punem piatra spartă și ne-am dat seama că lumea vrea să avem această piațetă, am extins carosabilul, adică n-am mai fost carosabil, am scos trotuarele și am lăsat doar piațetă. Zona cealaltă de Ștefan cel Mare, că au mai rămas până la Piața Unirii, este stradală, adică e stradă, e bulevard. Acolo niciun copac nu s-a tăiat. Dacă se va schimba vreun tăi care, să spunem, va fi tăiat vreun tăi care este bătrân sau care este deja bolnav, tot tăi se plantează, pentru că face parte în acea amenajare. Eu aș vrea să vă dau niște imagini dumneavoastră despre cum arăta Ștef bulevardul acesta, bucata asta de tronsonul ăsta, înainte vremii și cum arată astăzi. Pentru că noi vedem, este o inerție și o înțeleg foarte bine, este o rezistență la schimbare, dar nu este finalizat nimic încă, suntem în prim proces de modernizare. Iarăși revin la întrebarea cu autorul acestui proiect. Cine a făcut amenajarea peisagistică? Au întrebat foarte multe persoane. Nu este făcut o amenajare peisagistică, urmează să avem un studiu de soluții în clipa de față, un concurs la care așteptăm
pe cei care sau care doresc să facă propune, să facă o documentație, să facă și pentru Bulevardul Ștefan cel Mare, dar să facă pentru întreaga axă culturală ca să aibă continuitate. Pentru că noi aici nu gândim doar o piațetă numai în zona asta, gândim cum o interconectăm cu toată zona culturală. Mă refer și la Piața Unirii, mă refer la Bulevardul Lăpușneanu, mă refer la Palatul Culturii, mă refer la Palas și zona Palatului spre Vaclui. Deci ar trebui, de asta am spus, dom'le, am făcut tronsonul ăsta, recunoaștem că n-a fost un proiect singular, n-a fost un proiect doar pentru conceptul ăsta, a fost un proiect pentru carosabil. Astăzi vrem să-l amenajăm. Tăierea, schimbarea vegetației din acest tronson și eliberarea clădirilor pentru ca să poată fi pus în evidență, este un fapt constatat foarte clar. Și asta cine a decis? Asta au decis-o primăria cu direcția de specialitate, de spații verzi și cu direcția de arhitectură. La CIRC. Da. Vedeți-mi ce faceți acolo, că am fost ieri și am văzut că se întâmplă foarte multe lucruri. Deci, Ciricul este un proiect pe care l-așteaptă ieșenii să fie amenajat, să fie o investiție de agrement de, cred că, de 50 de ani. Acolo nu se putea face niciodată nimic, nici privatul nu putea să facă lucruri importante acolo, pentru că nu exista canalizare. Și nu obțineau aviz, pentru că canalizarea costa foarte, foarte mulți bani. Și atunci toate hotelurile, toate restaurantele, toți cei care făceau o activitate comercială acolo, deversau toată murdăria în lac, ceea ce ducea la o colmatare a lacului și la faptul că efectiv distrugeau mediul. Prin axa 5 de turism am obținut fonduri ca să facem această bază de agrement, în care prioritară a fost canalizarea. Apoi rețeaua de drumuri, care se comunice de o parte și de alta lacului, și apoi am dat drumul la o amenajare, astfel încât cetățeanul care vine de acasă să-și poată face grătar, să aibă loc de joacă pentru copii, să aibă activități pe lac, mă refer la debarcadere, pentru, nu pentru not, ci pentru a plimba cu barca și cu hidrobicicleta, pentru a putea să ducă copilul la tot felul de mini-golfuri și așa mai departe, către în copaci, urmează să fie puse aceste activități în funcțiune și pentru a putea să aibă locuri de joacă pentru copii, plus piscine, plus plajă, ceea ce nu exista în acea zonă.